Și am zis că poate cuiva este de folos să audă de ce marea majoritate a limitelor pe care le stabilim, respectiv impunem, pentru că a se observa așa un pic și o să discut mai în detaliu despre această diferență de nuanță care este foarte, foarte importantă, critică aș putea spune, despre a impune față de a stabili o limită. De ce aceste limite dau naștere mai degrabă la revoltă și nervi și crize de furie și nu chiar acea acceptare serenă, precum ne dorim de la copil. Creierul uman, da, chit că vorbim despre adulți sau despre copii, dar în mare parte punem accentul pe copil, le lipsește, cărora copiilor le lipsește această abilitate de a-și controla impulsurile și emoțiile, este programat, da? Creierul uman este programat să se revolte în fața ceea ce simte ca fiind o presiune. Deci, cum simte o limită nedreaptă, da, care este impusă, automat se naște furia. Um, Se naște, bineînțeles că această nedreptate pe care el o percepe este în ochii lui, da, în ochii copilului. Și, până la urmă, asta este și rolul furiei. Da? Dar de ce te-ai înfuriat? Rolul furiei, da? Furia este acea emoție care se naște pentru a proteja o limită personală. Da? Furia se naște când vrea să atragă atenția, vezi că ți-a fost încălcată și trebuie protejată. Este aici fie că vorbim despre limita unui spațiu personal sau a unei proprietăți, jucărie, bicicletă și așa mai departe, sau pur și simplu o nevoie. Da? Deci cum simte copilul că noi am devenit autoritari, da? Aproape automat, ei devin ca niște mici revoluționari. Deci nu este vorba despre faptul că ei se înfurie și de ce se înfurie pe restricționarea noastră, spre exemplu, de a închide televizorul, da? Ci mai degrabă este furia lor care vine ca răspuns autoritarismului nostru. Da? Sau, respectiv, cealaltă extremă, blândețea aceasta exagerată, permisivitatea, acest parentaj foarte, foarte permisiv. Hai, mami, da te rog eu să faci asta și asta, da te rog că ți-am explicat. Sunt foarte mulți părinți care adoptă acest stil și o să vorbim puțin mai mult despre el, de unde de fapt se trage. Lipsa regulilor, da, de funcționare, lipsa unor limite după care copilul să se poată ghida cu certitudine, ridică tot furie, ridică tot o nesiguranță și o anxietate. Motivul, motivul al doilea pentru care copiii fac invers de cum le-am spus noi, sau instantaneu vedem că încearcă să le testeze, da? Dacă sunt pe bune sau nu, este că, da, șoc și groază aici urmează, așa are loc dezvoltarea independenței și a învățării, în mod special în aceste vârste de 1-4, prin explorare. Prin explorare acum poate fi el separat de mine, diferit față de ce a zis acum 5 minute sau diferit față de cum face el de obicei. Ne gândim așa, când merg pe un drum și mi se pun garduri, da? Apar niște garduri așa în față. Și aceste garduri, da, mi-au fost puse ferm și blând și toate ca la carte, da? Deci toate sunt bifate. Se naște în mine, da, involuntar, curiozitatea asta de a vedea de ce e pe partea cealaltă, de ce s-a pus un gard. Și mă uit, da, sau încerc să fac în așa fel încât să văd despre ce este vorba cu acest gard. Mă apropii de el, pun mâna pe el sau vreau cu ardoare să-l cercetez, să-l explorez. Și apoi vine ideea cu, aha, deci mama a avut dreptate, e dita mai propastie acolo. Ok, stau pe drumul meu sigur. Dar intenția care se naște involuntar și mai ales, cum spuneam, creierul copiilor are extraordinar de puțin control asupra acestor impulsuri de explorare. Deci mai întâi îl cercetez, mai întâi cercetez gardul, limita.
da, nou impusă, care este apărută, și apoi o accept, dacă este să o accept. Deci, revolta și testarea acestor limite observăm că este parte din natura umană, cu precăderea copiilor care, cum spuneam, nu au dezvoltat această capacitate de control al impulsurilor, a emoțiilor, a dorințelor. Misiunea noastră, rolul nostru, chit că suntem părinți sau că suntem educatori, ne lovim de absolut aceleași instincte ale copiilor de a testa și de a refuza, să spunem așa, într-o oarecare măsură o limită. Rolul nostru nu este să nu se enerveze copilul, să facem în așa fel încât să nu se enerveze copilul. Niciodată rolul nostru nu trebuie să vizeze, aoleo, se supără copilul, ce mă fac? Emoțiile, chiar și cele negative, ele vin cu un scop sănătos. Toate sunt sănătoase. Nu există în psihologie, noi nu separăm cum se face uh, în mod social, să spunem așa, emoții negative sau emoții pozitive. Da? Toate sunt emoții și au un rol foarte sănătos pentru mintea și sufletul nostru. Da? Din contră, cu cât fac mai multe ca nu cumva copilul să simte aceste emoții, furie, frică, frustrare, acestea de care ne temem, ne temem instinctiv ca părinți, ele când se nasc, pentru că este inevitabil, da, este inevitabil să se nască, se vor naște cu și mai multă intensitate, pentru că mesajul lor va fi din ce în ce mai intens și o să spună ceva de genul, dar lasă-mă să simt, lasă-mă să mă desfășor, să-mi consum emoția până la capăt, ca să ajung cu corpul meu, cu creierul meu, cu mintea mea, cu sufletul meu, să trăiesc, să văd ce e după, ce vine după frustrare. Pentru că după frustrare este foarte posibil să se nască o învățare a unei abilități, a unei idei, a unui alt fel de a gândi, a unui alt nou comportament. Dar trebuie să trecem prin ele. Deci rolul nostru nu este să nu, limitele nu le punem dacă se supără sau nu se supără copilul. Nu din această rădăcină. Misiunea mea este cum să-l învăț pe copil să-și exprime această revoltă, să-și trăiască această revoltă sau dorință de a testa în mod constructiv, în mod sănătos. Iar în cazul limitelor de siguranță, să aibă încredere în noi, să aibă încredere în cealaltă persoană, da? Respectiv părintele sau educatorul. Parte din arta, să spunem așa, de a seta limite sau reguli este să înțelegem ce facem în acel moment, de fapt. Să adoptăm noi înșine, mai întâi, o viziune sănătoasă, o atitudine echilibrată față de conceptul în sine de limită sau de regulă, pentru că de multe ori am văzut că aici este o mică ceață. Ne gândim la reguli, la limite în mod special, ca și cum ar trebui să oprim un comportament. Da? Deci o privim cumva din partea negativă. Pun o limită ca să nu mai lovească. Pun o limită ca să nu mai urle la mine. Pun o limită ca să nu mai stea toată ziua la televizor. Când ar trebui invers să fie, pun o limită, da? Pun o limită a unui comportament ca să învețe să se comporte într-un mod pozitiv sau acceptabil social, da? Sau pun o limită aici, în acel loc unde văd că are probleme se frustrează, se așa, ca să învețe cum să-și exprime furia sau emoția respectivă. Este o diferență, să spunem așa, la prima vedere logică, dar este foarte greu pentru că de multe ori venim cu limita din această rădăcină negativă. Spre exemplu, în seara asta Eva, fetița mea, are 4 ani, vine la mine și mă întreabă dacă poate să se joace cu căruciorul ei de afară. Are un cărucior foarte roz și foarte plin de floricele cu care își plimbă plușurile câteodată pe afară. Și a venit și m-a întrebat dacă poate să se joace în casă cu el. Din moment ce m-a întrebat lucrul ăsta, eu mi-am dat seama că ea știe că în mare parte nu este chiar ok. Adică, cum spuneam, are și 4 ani, înțelege destul de multe din lucrurile care se întâmplă în jurul ei. Dar din moment ce m-a întrebat,
da? Înseamnă că o mare parte din principiu este deja acolo. Adică nu are rost eu să vin să explic că e murdar de afară, că bacterii, că nu ne jucăm cu chestiile și așa și să continui pe firul ăsta. Pentru că deja știe. Dar m-a întrebat. Deci eu vreau cumva să punctez, să i-am mulțumit, îți mulțumesc că m-ai întrebat lucrul ăsta. Desigur că poți să te joci cu el, însă va trebui să-l cureți ca să avem grijă de covorul din casă. Da, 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 da. Cărui copil nu-i place să fie implicat în propria lui activitate. Și bineînțeles, am îndrumat, hai să vedem unde este fâsfâsul și ca să-i mai aduc încă o cărămidă, să spunem așa, pe simțul răspunderii, am și întrebat-o, dar știi cumva pe unde sunt șervețelele umede? Și a stat vreo 5-7 minute și a frecat roțile la cărucior și apoi a început să-și plimbe plușurile prin casă. Deci, da, situația asta putea să ia și o altă, să încep să-i spun nu, nu ai voie, cum? Este de afară. Și ea să se enerveze, eu oricum eram făceam de mâncare, făceam cina, dacă aș fi văzut că începe să se enerveze, m-aș fi enervat și eu, pentru că n-aș fi avut timp să las cratița și să mă ocup de nervi și așa mai departe. Deci, unde punem limita și ce vreau de fapt să obțin cu această limitare? De unde? Ce anume vreau să încurajez acolo? Da? Deci am mai pus încă o cărămidă, practic, la tot simțul răspunderii. Copiii au mare nevoie de reguli de funcționare, de limite. Da? Mitologia cumva socială a parentajului pozitiv, blând, conștient, New Age, care mai de care cu tot felul de, cu tot felul de terminologii, care înseamnă de fapt în mare parte același lucru, cu respect față de copil, este că noi cumva nu avem limite sau reguli și că cel mic ajunge să fie cumva șeful în casă. Cum nu se poate mai departe de adevăr. Nu este vorba de a nu stabili limite, de a nu avea, ba chiar, ba chiar. Da? Dar să ne închipuim așa, că dacă mi închipui că sunt în fața unui ocean, da, imens, învolburat și cineva îmi spune, hai, intră, curaj, emoția care se naște în mine, involuntar, da? Ea se naște automat. Este ori de furie, cum poți să mă pui să fac așa ceva, Edita mai oceanul? Sau de frică. Este Edita mai oceanul, nu fac așa ceva. Și acum iau în antiteză dacă îmi închipui că sunt în fața unei piscine. Da? Piscina este calmă, este limitată și îmi spune partenerul de discuție, hai să intrăm împreună. Ce zici? Deci, din start, parcă este altă situație, este altă energie care se naște și automat nu răspund prin, prin revoltă sau prin furie. Stau o secundă și mă gândesc, pentru că intensitatea nu mai este aceeași. Deci creierul meu poate gândi, poate procesa. Deci copiii au foarte mare nevoie de reguli și de limite pentru a se simți în siguranță, pentru a avea acel simț al predictibilității, pentru a face totul mai ușor, practic, de digerat, pentru a face cumva viața mai ușor de înțeles, pentru că trebuie să ne aducem aminte în fiecare zi, de câte ori pe zi putem, nu spune nimeni să începem să fim Dalai Lama sau perfecțiunea întruchipată, dar copiii nu au aceeași experiență de viață ca noi. Dacă noi suntem obișnuiți să luăm decizii la tot pasul, copilul de 2, 3, 4, 5, 6, 7 ani nu are aceeași vechime, aceeași experiență, aceleași structuri neuronale care la noi sunt adâncite și la noi se întâmplă într-o fracțiune de secundă și la ei durează mult mai mult să se întâmple, dacă se întâmplă, pentru că toate structurile lor neuronale, sinapsele, legăturile pe care le fac, cum le facem noi în capul nostru instantaneu, 1 și plus 1 fac 2 întotdeauna instantaneu, la ei nu fac întotdeauna poate 2. Sau poate le ia ceva timp, sau poate de la 1 plus 1 ei imediat spun este vară afară, este frig. Deci au alt traseu neuronal de a se gândi și de a trăi contextul pe care ei îl trăiesc în momentul respectiv. Ele, dacă bucățile
sunt mai mici, bucățile de viață sunt mai mici, ele sunt și mai ușor de digerat. De asta este într-adevăr important să avem reguli, să avem limite. Dar este foarte important din ce loc le punem. Și aici este momentul să introduc o altă recomandare, să spun așa, despre limite. Când impunem limita? Da? În niciun caz, că vorbeam despre ocean, în niciun caz când apele sunt foarte, foarte învolburate, da? Atunci sunt doar de siguranță, da? Te opresc să lovești sau o să te opresc să faci lucrul acesta, da? Deci limitele încercăm să le punem când apele sunt mai calme. Nici eu când sunt o bombă, să spunem așa, care mai stă mai are puțin și explodează, nu pun atunci limita. De ce? Cum spuneam înainte, când creierul celuilalt om din față, că nu e neapărat copilul, dar cu precădere copilul, simte această limită care vine încărcată cu furie, cu control, da? Pentru că în momentul când ne exprimăm furia peste copil, este copleșitoare. Da? Este copleșitoare și automat se face o relație de putere acolo. El se va revolta și nu am făcut nimic. După aceea ajung și zic, da, de ce nu funcționează? Că el niciodată nu mă ascultă. Da? Deci e foarte important limita să fie exprimată înainte de frustrare sau supărare, da? Sub forma micilor remindere, micilor mementouri, da? În care practic ce fac? Practic restabilesc cu copilul ce este de așteptat de la el. Ce mă aștept eu să facă, ce ar trebui să facă într-un anumit context. Spre exemplu, când înainte să intru în parc, da, îi aduc aminte că dacă se simte supărat, că sunt acolo lângă el. Da? Spre exemplu, dacă este un copil care trece printr-o perioadă în care lovește, de care fac mai toți copiii, da? Lovește sau se comportă într-o manieră agresivă față de alți copii când e vorba de jucării sau alte interacțiuni sociale. Deci îi aduc aminte înainte de a intra în parc, înainte de context, înainte ca totul să fie copleșitor pentru copil, mă folosesc de echilibrul pe care îl are creierul, pentru că știm că un creier poate să învețe doar când este într-o formă de echilibru emoțional și în practic se simte în siguranță și atunci introduc pastila, da? Limita aceea, regula aceea. Că dacă te mai simți, uite cum te-ai simțit atunci, că așa, și dacă te simți din nou supărat, eu voi fi lângă tine să te ajut. Da? Și evident, după aceea nu lăsăm doar cu amintirea acestei experiențe sau a ceea ce trebuie să fac. Eventual, repet cu el și gestul fizic, da? Dacă sunt la acel nivel cu copilul în care îl învăț să spună stop și să arate cu mâna, da? Întotdeauna adăugarea unui gest fizic creează încă o legătură motorie de data asta a sinapsei și se mai leagă acolo cu niște neuroni și o face și mai puternică, deci mult mai probabil să-și o aduc aminte în momentul încins. Și apoi adaug și ceva pozitiv, pentru că știu că poți și am încredere în tine, deci adaug și ceva pozitiv, nu las doar cu anxietatea, să spunem, să spunem așa, cu anxietatea unei experiențe. Deci, pe lângă sentimentul de siguranță, un copil, în baza limitelor, își dezvoltă și un simț al imaginii de sine. Cine sunt eu? Cum sunt eu? Limitele noastre cu respect, la care le punem cu respect, ajung mai târziu să fie limitele lor ferme și cu respect. Vor avea acea abilitate intrinsecă de a-și stabili propriile lor limite în fața celor din jur și, la fel de important, va avea în el această abilitate intrinsecă de a-și regla propria frustrare în fața altor limite ale altor persoane. Da? Când totul e lăsat la îndemâna lor și la latitudinea lor să decidă, când vrei, totul este permis, totul este deschis, să spunem așa, în fața sutelor de negocieri, când limitele nu sunt consistente și lăsăm copilul să decidă el tot, nu-l ajutăm deloc.
nu îi oferim acea putere sau acea independență sau acea libertate, ci mai mult îi creștem anxietatea. Creăm așa o balanță foarte dezechilibrată de putere, și automat el se va simți prea multă putere, cum spuneam, comparația aceea cu oceanul, prea mult creează anxietate și prea mult control la un copil mic îi oferă și un simț foarte, o atitudine foarte narcisistă, ceea ce iarăși nu este absolut deloc sănătos ca un copil să dezvolte așa ceva. Deci, reamintesc aici că trebuie să ne obișnuim să setăm limitele din timp. Da? Spre exemplu, nu când se uită deja la televizor de o oră, să-i spunem, vezi că în 10 minute stingem televizorul, pentru că este o limită foarte arbitrară. Da? El este foarte atent acolo la televizor și brusc mama, tata decide, da, sau educatorul în cadrul unei activități, în 5 minute intrăm în clasă dacă e afară, da? Deci e vorba de o regulă așa pusă practic din neant. Da? Este foarte probabil ca o astfel de limită pusă pe o astfel de o atitudine să ducă tot la revoltă. Nici mie, dacă aș fi atentă la ceva sau angrenată în ceva, că e activitate sau că e televizor, nu mi-ar plăcea să mă trezesc așa brusc cu cineva care să-mi zică mai ai 10 minute și trebuie să închizi. Înainte să aprind televizorul, trecem prin reguli, da? Și le stabilim împreună. Da? Regula că ne uităm la un episod, că ne uităm la două episoade, la trei. Nu sunt aici să vorbim, să judecăm televizorul. Da? Și mă folosesc de moment pentru a introduce un mic sfat necerut, dar poate de ajutor. Apropo de televizor, mulți părinți se lovesc de treaba asta. Păi și dacă nu vrea să stingă televizorul, eu ce fac? Să spun așa, creierul uman, când se uită la un ecran, că este televizor sau, o să zic televizor generic, dar e vorba și de tabletă și de laptop sau telefon. Cel mai rău este telefonul, cu cât este ecranul mai mic, este și mai rău, mai dăunător, să spunem așa. Creierul eliberează foarte, foarte, foarte mult, extrem de multă dopamină și adrenalină. Deci devine rapid dependent de imaginile luminoase, colorate, de suprastimulare auditivă, vizuală, da, totul este foarte zgomotos, este foarte colorat, este foarte rapid. Cum spuneam, fără să intru în detalii despre televizor, vreau doar să ofer un cadru de funcționare, să înțelegem ce se întâmplă cu creierul copiilor când se uită la televizor. De ce le este așa de greu să, uh, să accepte această limită, ne uităm la un episod sau mai ales să vrei să-i oprești deodată, să-l anunți deodată în 5 minute stingem televizorul. Este foarte greu pentru creierul lor. Din punct de vedere fizic, da? E foarte greu să facă lucrul ăsta. Este ca și cum îi spune unui adult care fumează, lasă țigara jos. Apoi sigur te va lovi cu niște furie pe acolo, da? Păi și bun, dacă știm lucrul ăsta, că pentru creierul lor este extraordinar de dificil să înțeleagă o astfel de limită și să o și accepte, da? De ce așteptarea mea este ca el să stingă televizorul singur? Sunt slabe șanse. Sunt slabe, slabe șanse, ca să nu zic de tot, da? Minuni și minuni mai există. Sunt slabe șanse ca el să poată face lucrul ăsta singur. Mai bine îmi reechilibrez eu un pic așteptările ca adult responsabil în legătură cu această limită și mă gândesc că, indiferent ce spune copilul, da? Deci nu emoțiile lui sunt în jocul, să zic așa, limitei. Da? Ecranul trebuie stins. Deci limita, da, mă încred că șade într-un făgaș sănătos și o fac împreună cu el sau cooperând, ferm și blând. Chit că îl implic aducându-i aminte dinainte, da, stabilind împreună când ne uităm la un episod sau dacă e mai mare și știe ceasul, ne folosim de treaba asta. Și apoi vrei să-l stingi tu, vrei să-l sting eu, vrei să-l stingem împreună, și atât. Dacă nu vrea și refuză,
ok, îl sting eu, nu este nicio problemă. Deci, de aici, de asta eu nu cred la capitolul televizor în ideea de consecință, pentru că, din punctul meu de vedere, nu ar trebui să aibă loc de consecințe, pentru că televizorul cum se va stinge? În orice, în orice dimensiune spațială, televizorul se va stinge, așa cum împreună am stabilit. Este prea mult, din punctul meu de vedere, este mult prea multă putere de decizie pusă în brațele unui copil, da? Și chiar și dacă are până în 6 ani, 7 ani, să stingă el singur, să ia el decizia, în condițiile în care am spus ce face televizorul creierului, să ia el decizia să stingă singur televizorul. Deci noi o facem greu, dar minte un copil. Așa că nu mă aștept să poată să facă el lucrul ăsta. Drept urmare, dacă eu am așteptările echilibrate de la această limită și am stabilit-o într-un mod echilibrat și sănătos, nici nu mă înfurii că nu-l stinge singur din propria inițiativă. Da? Deci se scade foarte multă intensitate odată ce înțelegem cum funcționează limitele și pusul acesta al limitelor sănătos. Apoi, dacă cel mic face o criză de nervi sau îmi răspunde cu furie, asta este altceva. Mă ocup de furia aceea cu televizorul stins, da, cu televizorul stins și parcurg furia lui ca și cum ar fi două chestii separate. Deci nu o iau în legătură cu limita, da? Deci eu sunt ok cu limita asta și știu sigur că este ceea ce am stabilit cu el și ceea ce este sănătos pentru el. La fel, în foarte multe zone de acest tip, unde eu trebuie să-mi setez așteptările conform cu ce poate și cum este propriul copil. Ora de somn, spălatul, chestii de genul ăsta, dinții, unde nu vorbim de limite, ci mai degrabă de reguli, de rutini, de ritualuri. Um, nu vrea să se spele pe dinți și eu ce îi fac sau cum îi spun sau, da? În funcție de vârsta copilului, ne aducem aminte că un copil învață cel mai bine, unu, când este ok aici sus, când este echilibrat și într-o stare de siguranță emoțională, doi, prin joacă. Nu te gândi că da, eu n-am timp tot timpul, pentru că în general avem tendința asta să permanentizăm totul. Nu este vorba că tot timpul, deci dacă el trece printr-o perioadă de refuz al unui comportament de genul ăsta, spălat, duș, spălat pe păr, cine nu a trecut prin, ce părinte nu a trecut în jurul vârstei poate de 2 ani, plus minus evident în funcție de copil, cu urlete la baie, că nu suportă apa pe față. Deci, iarăși, scădem din intensitatea felului în care noi răspundem la situație, în condițiile în care și înțelegem ce se întâmplă cu aceste comportamente. Sunt absolut normale, sunt normale din punctul de vedere al dezvoltării emoționale și neurofiziologice al unui copil. Și în momentul acesta când avem probleme cu un copil probleme, da, dificultăți mai degrabă, la capitolul chestii rutiniere, este practic nevoie să ajustăm rutina. Și o ajustăm din ce îi place copilului, ce poate copilul, ce trebuie să facem, că trebuie să ne spălăm pe dinți, spre exemplu, așa, și o aducem cumva, vedem cum putem să o aducem în sfera jocului, în sfera mișcării și în sfera responsabilității. Aici foarte multe detalii despre cum comunicăm cu copiii în diverse situații cheie, pregătitul, pregătitul de ieșit afară, eu le-am denumit în webinar Sfântul Graal și am câțiva sfinți Graal, ieșitul afară, pregătitul pentru parc, venitul înapoi din parc, cumpărăturile, conflictele dintre frați, iarăși, se găsesc foarte multe detalii în webinarul despre cum comunic cu copilul meu. Deci, o altă, o altă recomandare despre cum ne asigurăm că mesajul din spatele limitei a ajuns mai departe la copil este stând jos, la nivelul copilului și ne asigurăm, prin contact vizual,
printr-o prezență autentică că suntem pe aceeași lungime de undă. Cum spuneam, un creier ca să poată învăța trebuie să fie bine din punct de vedere emoțional și trebuie să fie conectat la mine ca să mă asigur că uh, comunicarea, podul comunicării între mine și copil este pe stâlpi puternici. Trebuie să mă asigur că avem și o conexiune prezentă. Adică în momentul când îi ofer o limită, când stabilesc o regulă, dacă eu sunt la cratiță și el este pe undeva pe hol, nu se va transmite. Dar dacă vreau efectiv să-l transmit, mă pun la nivelul lui și mă uit în ochii lui sau ei și comunic. Evident, ferm, blând, nu. Uh, nu în mod extra intenționat, dar într-un mod blând și într-un mod blând și explicit și clar. Asta este ideea. Ne asigurăm că el trebuie să înțeleagă de ce. Asta este o altă cheie a limitelor. Copilul trebuie să înțeleagă de ceul, fără prea multe explicații, fără foarte mult dialog verbal, evident în funcție de vârsta copilului. Um, Explicațiile să fie simple, clare, da? Și adaptate neapărat la vârsta copilului. Iar acest de ce să nu fie arbitrar, pur și simplu, să fie un de ce care este valid și pentru el, dar nu pentru mine. Și o să vedem mai încolo care sunt întrebările cheie, să spunem. Um, și încă un factor important este că limitele și regulile trebuie să fie consistente. Ok, câteodată ați văzut, cum spuneam și eu, cu căruciorul de afară. Câteodată există, sunt anumite momente, anumite reguli, anumite limite, să spunem, care permit un mic loc de negociere, evident, în funcție și de vârsta copilului. Da? Repet, fetița mea care i-am dat voie să se joace cu căruciorul de afară după ce îl curăță, are 4 ani și are o experiență în care pentru ea negocierea vine pe un tărâm familiar. Și acolo are o limită pe care o cunoaște, sau mă rog, pe care o începe să o cunoască. Dar dacă regula este ca tot timpul să vorbim, spre exemplu, prietenos cu membrii familiei, da? Apropo de copiii care țipă, cum punem limită copilului care țipă la mine sau care nu mi-arată respect. Când copilul uită de această regulă și se întâmplă, de ce? Pentru că copiii uită, asta este natura lor, asta este ei nu-și trăiesc viața, nu-și trăiesc experiențele de viață dintr-un loc al controlului emoțional și al empatiei și al imaginației, al planificării. Toate aceste abilități se află în cortexul prefrontal, care el se dezvoltă târziu, foarte târziu. Pe undeva pe la 20 ceva de ani se finalizează din dezvoltare fiziologică, pentru că din dezvoltare, din punctul de vedere al abilităților sau psihicului, să spunem așa, când se maturează, unii oameni nu reușesc asta nici pe la 70 de ani. Deci, chiar și când uită de această regulă, da, înainte, eu o amintesc. Oh, ai uitat? Ai uitat de vocea ta prietenoasă? Ce zici, mai încerci odată? Dar acest reminder să fie fără învinovățire. La fel, de ce fără învinovățire? Pentru că eu acum știu, înțeleg faptul că pentru copii este normal să uite, chiar dacă ne gândim că da, el vorbește, el are un vocabular foarte bogat. De ce când are nervi țipă? Pentru că, sau dacă a făcut ceva de 10 ori copilul, asta nu înseamnă că a 11-a oară o va face la fel. Da? Dezvoltarea copilului este destul de sinusoidală, mai ales pe partea de abilități. Până o abilitate devine înrădăcinată și se maturează în copil, trece foarte, foarte mult timp, în funcție și de abilitate, dar oricum foarte mult timp. Iar dacă eu pun în vinovățire pe copil în momentul când îi trasez limita, deci din fermitate și blândețe am tăiat blândețea și devine fermitate și cu învinovățire,
nu obțin decât, după cum știți și voi, iarăși revoltă și furie. Iarăși nu am rezolvat absolut nimic. Când copilul are parte repetat de păi astăzi mama a zis că nu am voie biscuit. Eu am țipat. Cum spuneam, furia este ceva normal, este ceva care se naște involuntar de cele mai multe ori, n-are rost să ne gândim, da, de ce. Și copilul zice, și eu m-am înfuriat și am țipat și m-am trezit apoi cu doi biscuiți. Aha, copilul de acolo învață că, deci, când simt furie sau supărare sau frustrare, emoția o rezolv prin țipat. Aici confundă multă lume cu manipularea. Da? Un copil care face repetat crize de furie în fața unor limite, el nu o face pentru manipulare. Un copil de până în 7-8 ani nu poate manipula științific, clar, 100% garantat. Dar multă lume confundă chestia asta cu manipulare. Când el nu manipulează, este pur și simplu prin repetiție și asociere, da, asociat emoția cu tipul de comportament pe care l-a făcut odată de două ori, țipatul, furia, și creierul lui a învățat. Ok, ăsta este comportamentul, da, enter. Simt emoția, știi, s-a ridicat, enter acest comportament. Este simplu, da? Nu este manipulare, este pur și simplu un comportament învățat. Degeaba urlu la el și îi strig, dar nu mai vorbi urât. Nu pot să nu pot să vorbesc foarte tare să nu trezesc copilul propriu. Pentru că, de fapt, îi servesc aceeași monedă, da? Sau extrema cealaltă. Bine, mami, hai, gata, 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 dar nu mai țipa, te-a rugat de atâtea ori să vorbești frumos. Iarăși, este o limită care nu este de fapt limită, este confuză, este plină de anxietate și automat nu înțelege nimic copilul de acolo. Deci, aduți aminte de cele mai multe ori că acest comportament nasol al copilului, da, când el este foarte nesuferit și miorlăit, nu este intenționat. Chiar nu este intenționat oricât de mult ți-ar spune butonul ăla pe care a apăsat din sinea ta că este. Este un semn că pe undeva a scăpat cumva de sub controlul rațiunii și a intrat în domeniul anxietății și a furiei și a fricii. Și apoi să nu uităm că aceste reguli și limite pe care vrem să le clădim în copil, ele trebuie să fie și reciproce. Și aici recunosc că și mie mi se întâmplă lucrul ăsta și cu siguranță multor părinți ni se întâmplă. Nu prea spunem, îmi pare rău. Da? Spre exemplu, apropo de regula cu respectul și că nu țipăm la membrii familiei, da? De câte ori am încălcat-o ca părinți? De multe ori. De multe ori. Eu una sunt sinceră, se întâmplă. Și se întâmplă și să uit să spun, iartă-mă că am țipat. Cred că te-am cam speriat. M-am supărat foarte tare și, ups, am uitat să-mi folosesc vocea prietenoasă. Da? Așa ar spune un părinte ce vrea să construiască în copil acea responsabilitate, acea empatie, reciprocitatea emoțiilor și consecințele comportamentului asupra altora. Mhm. Te ascult, te ascult. Sunt atent la tine când vorbești. Sau cum termin vasele de spălat, voi fi ochi și urechi lângă tine, dragul meu. Vreau să-ți acord toată atenția și acum nu pot că lucrez. Da? În 5 minute termin sau punem ceasul, folosim cronometre, te ascult. Termin ce am de terminat și te ascult, sunt ochi și urechi la tine. Da? Deci, reciprocitatea. Cum fac să respecte regulile și limitele? Da? Întreabă mai toți părinții de pe suprafața pământului. Nu este vorba despre asta. Nu este vorba despre, și știu că sună ciudat, despre cum îl fac pe copil să aibă grijă să nu intre în stradă, spre exemplu, da? Ci este vorba de
ce construiesc acolo, cum construiesc grija și atenția lui față de stradă, da? Și toată atitudinea asta de a avut grijă să nu traversăm strada într-un anume fel. Ne punem cele trei întrebări pe care eu le-am tot spus și în webinarii și în articole, cu siguranță cei care știți lucrul ăsta s-a și integrat. Ce fac eu aici? Ne punem cele trei întrebări de bază. Ce fac eu acum? De ce fac eu asta? Și, preferata mea, pentru cine fac eu asta? Răspunsurile s-ar putea să fie din care mai de care mai uimitoare. Pentru că de multe ori limităm nu dintr-o rădăcină sănătoasă, din păcate, nu dintr-o rădăcină reală, ce vrem să construim în copil sau ce vrem să facem, să îndrumăm, să ghidăm. De multe ori limitele vin din propriile noastre limitări. Ceea ce vreau să construiesc nu este respectarea regulilor și a limitelor, da? Nu vrem copii obedienți, nu despre asta este vorba, ci vrem să construim înțelegere, răbdare, cooperare, comunicare sănătoasă în copil. Despre asta este vorba, da? Și ținem aici minte că un copil învață doar când este bine, când este în puseu de furie, când este în puseu de criză, când este în puseu de nervi și urlete și țipete, nu învață atunci. Așa că această învățare pe care noi ne dorim să o vedem în copil și să-l ajutăm să o practice cât mai mult, este un fel de picătura chinezească. Da? Deci ea trebuie aplicată, ghidată, îndrumată, crescută în afara momentelor de ceartă și scandal și supărare. Este într-adevăr un pic contraintuitiv, dar limita nu este cea mai importantă. Este ce construim în afara momentelor în care punem, să spunem așa, acea limită. Subliniem ori de câte ori vedem ceva bun că face copilul, da? În comunicarea de peste zi, ori de câte ori a zis mi-e foame, spre exemplu. Deci luăm de la început, pentru că vrem să punem cărămidă cu cărămidă. Așa ți-a zis burtica ta? Sunt convinsă că burtica ta este tare bucuroasă că ai ascultat-o. Nu-i așa? Nu crezi? Sau ori de câte ori s-a jucat cu fratele și sunt amândoi în viață și s-au jucat ok sau un moment, nu trebuie neapărat să fie o zi întreagă, mai ales între frați, nu există așa ceva, da? Chiar și când au trecut 5 minute, da? Important e să fii acolo prezent și să pui acea cărămidă. Că a fost o după amiază sau un joc sau 2 minute măcar, o luăm în pași mărunți, da? A fost minunat. Mi-a plăcut să văd că v-ați înțeles așa de bine, da? Că ați vorbit. Tu cum te-ai simțit? Și așa, de fapt, construim aceste abilități. Da? De fiecare dată când văd o frântură din comportamentul dorit, mai așez o cărămidă, pun ceva acolo. Creierul nostru, al adulților și al copiilor, cum spuneam, învață prin asociere și prin repetiție. Deci, dacă eu repet negativitate, copilul va da negativitate. Dacă eu îmi antrenez creierul, eu ca adult îmi antrenez creierului să mă uit la treburile pozitive de peste zi și pare foarte ușor în teorie, așa când o zic, dar este foarte, foarte, foarte greu de făcut în realitate. Serios, este, știu, înțeleg, cunosc, fac. Și eu sunt absolut la fel. Este foarte greu să faci lucrul ăsta în pozitiv, să stai în pozitiv, nu tot timpul, că tot timpul este și imposibil și cred că inuman să stai tot timpul să fii în pururea în pozitiv. Însă să te obișnuiești ușorul cu ușorul, să vezi din ce în ce mai mult pozitiv, nu este ușor, ci trebuie un efort conștient, da? Spre exemplu, în comportamentele agresive. Nu împinge, nu lovim, da? Bun, se întâmplă.
Văd că ești prea supărat să te joci cu copiii în parc, să te joci sau să te joci în parc cu alți copii. Hai, mai bine să facem o tură de parc, o tură de bloc cu trotineta sau cu bici sau cu moto sau ce sau pe jos, pur și simplu. Cred că ai nevoie de niște spațiu. Mă apuc în acest context să pedepsez lovitura? Eu aș spune că nu. De ce? Pentru că copilul și-a luat consecința naturală a propriului comportament. Celălalt copil a început să plângă, deci clar și-a dat seama că a făcut ceva inacceptabil. Iar plânsul acelui copil l-a făcut și pe el să plângă de cele mai multe ori sau să se simtă rușinat sau vinovat. Te-a văzut și pe tine, oricât de blând ai încercat tu să pari, te-a văzut și pe tine că ai intervenit rapid, deși a dat singur seama că este ceva neregulă. Mai are nevoie de pedeapsa mea? Nu, aș spune eu. Ce are nevoie este să îi limitezi comportamentul, adică văd că nu te simți suficient de bine, nu că nu ești pregătit, că nu este o abilitate la care el trebuie să se gândească cu un standard, că nu te simți suficient de bine pentru a te juca cu alți copii. Da? Îl duc în casă, dacă am stabilit că dacă mai lovești odată, te duc în casă. Nu, de ce? Pentru că nu știu cât de mult ar învăța copilul din toată treaba asta, da? Pentru că nu vreau să pedepsesc. Are consecința naturală a faptului că acel copil a plâns, el s-a simțit supărat, te-a văzut pe tine că ai reacționat și că evident nu ești bine și automat îl scot. Da? Și după aceea avem parte de discuția de după, de cum s-a simțit, ce poate să facă altă dată, etc., etc. Ținem limita fermă, dar deblocăm copilul de la furie. Da? Văd că te simți. Îi oglindim emoțiile. Văd că, observ că. Și comunicarea apoi. Problema este că nu te pot lăsa să. Și apoi căutăm împreună alternative la soluții. Evident, această căutare împreună a soluțiilor pentru copiii mici arată ca niște opțiuni. Da? Deviatul acesta către joacă. Nu vrea să se îmbrace, spre exemplu. Nu mă apuc să dacă nu te îmbraci în 5 minute, da, în amenințări, în comenzi de genul acesta, dacă nu te îmbraci în 5 minute, nu vom mai avea timp să ieșim afară. La fel, acum, repet, nu este vorba să fim tot timpul super zen sau să fim tot timpul ca la carte, ca în teorie, da? Parcă, cred că nu ești părinte până când nu ai spus că se închide parcul dacă nu ieșim în 5 minute. Măcar o dată, așa. Dar, uh, este, cum spuneam, creierul învață prin repetiție și asociere. Este vorba de ce hrănim uh, cotidian, la modul de cotidian, în fiecare zi. Și nu vrea să se îmbrace. Sunt foarte mulți copii care au această problemă cu tranziția de ieșit afară. Da? Nu mă apuc să, cum spuneam, să amenin, să fac tot felul de limite și deviem prin joacă. Aducem în scenă robotul șosetar sau începem teatral să exagerăm anumite emoții cu scop evident umoristic, da? Au, mâneca, ce mă doare, mami, stai, nu mă doare și încet, încet îi punem și mâneca de la bluzon sau așa, îi punem mâna înăuntru. Deci este ceva, umorul ne ajută să ne detașăm și noi de problema în sine, de emoțiile copilului. Dar ca să ajungem să ne putem detașa într-o oarecare de nervii copilului, trebuie și noi înșine să ne punem o limită. O limită, o limită înăuntru, o limită personală, unde mă termin eu și unde începe copilul. De multe ori, asta e cam prima limită pe care noi o încălcăm față de noi înșine, pentru că ne ducem, ne ducem și ne proiectăm pe noi în totalitate în copil. Ne identificăm cu emoțiile copilului. Dacă e nervos, înseamnă că sunt un părinte nasol. Dacă urlă la mine, am făcut ceva greșit.
sau dacă țip la el, îi răspund cu țipat la el, de fapt îmi apăr eu copilul interior care acum are și el o voce puternică, sau îi dau copilului 3 tone de ciocolată ca să fie din nou vesel. Este foarte important să muncim, cum spuneam, este un efort conștient, puținul cu puținul, nu cere nimeni perfecțiune, chiar și dacă se întâmplă să greșim și să ne încălcăm o limită față de copil sau față de noi înșine, este foarte, foarte ok să spunem copilului și să exteriorizăm această greșeală, da? Um, și să-i spunem îmi pare rău sau uite ce s-a întâmplat. Am uitat să fac sau eram supărată și s-a întâmplat asta și cu asta. Ceea ce îi spunem copilului este doar pur și simplu îi arătăm cum funcționează de fapt natura umană. Că este normal să avem tot felul de emoții și să greșim, să uităm să funcționăm întotdeauna ca la carte și asta este ok. Ca o rețetă așa de succes, aș putea spune, pentru o limită sau o regulă sănătoasă. Asta este, din punctul meu de vedere, cel mai și cel mai important. Este să vină dintr-un loc sănătos al adultului, în niciun caz din frică. Da? Deci, când punem limita și în sufletul nostru este așa o mare minge de anxietate, aoleu, să vezi că o să vină dita mai criza sau aoleu, mă uit la ea și o scanez așa după orice urmă de furie sau frică. Da? Sau lupta de putere. Da? Când impunem o limită din pur și simplu motiv că așa spun eu, așa vreau eu, pentru că mi este mie mai ușor. Cum spuneam, cele 3 întrebări: de ce fac eu acum, ce fac eu acum, de ce fac eu acum și pentru cine fac eu acum. În momentul când copilul ne răspunde cu o foarte mare revoltă în fața unei anumite limite sau în fața unei reguli sau în fața unei situații, este foarte sănătos să ne punem aceste 3 întrebări. Ce, de ce și pentru cine fac eu asta acum? Și să ne răspundem așa în sinea noastră cât se poate de sincer, pentru că este posibil ca unul din aceste 3 răspunsuri la aceste 3 întrebări să nu fie chiar, să nu fie chiar înspre folosul relației între mine și copil, iar copilul să simtă lucrul ăsta. Da? Și de asta să-ți răspunde. Deci e bine când avem din mediu, din copil, o revoltă foarte puternică, deci o explozie de furie foarte puternică în legătură cu ceva, să-mi pun aceste 3 întrebări, că poate descoper ceva dintr-un anume răspuns, da? Și pot să reglez cumva. Și cum spuneam, să aibă sens, da? Ce fac eu acum? Să aibă sens pentru toată lumea implicată, um, să aibă sens și pentru copil, să nu fie o limită pur și simplu arbitrară. Acest de ce, să întotdeauna să-l subliniez cu orice limită, cu orice regulă în general, de ce facem anumite lucruri și să fim consecvente. Nu, cum spuneam, nu este vorba de perfecțiune, este vorba de repetiție. Da? Fermitate și blândețe, adică mențin regula, cum spuneam, sting televizorul, no matter what, nu intră negociere, să spunem așa, decât poate la copiii mai mari, dar îmbrățișez după. Ok, ești furios că am închis asta sau că s-a întâmplat asta. It's fine. O luăm de la capăt cu, cu celălalt life, cu un alt life, ce facem cu emoțiile explozive ale copilului. E ok să simtă furie, e ok să simtă revoltă, e ok să simtă frustrare. Da? Îl ajut să o consume într-un mod sănătos. De-aia sunt acolo. Dar de-aia este și limita, ca să-l ajute să-l devieze de la comportamentul nesănătos și să-l ducă către cel echilibrat. Și concentrează-ți atenția pe tine și nu pe copil, cum spuneam și mai devreme. Ideea nu este cum să-l fac pe copil să. Ideea este ce pot eu să fac pentru a mă asigura că mesajul ajunge la copil.
Da? Controlăm mediul, cum spun eu pentru educator, controlăm mediul și nu copilul. Da? Ne respectăm întotdeauna și întotdeauna promisiunile. Um, și ne gândim, cum spuneam și mai devreme, ne gândim întotdeauna când copilul ne servește cu foarte multă furie, cu ceva ieșit din comun, ce este în spatele acestei furii și acestei frici. Ce simte copilul meu de fapt acum? Unde este problema? Ca apoi, când judec unde să introduc limita sau regula, da? Scopul să fie, ok, în această ruptură, în acest moment tensionat și unde vreau să introduc limita, ce vreau să aduc bun aici? Ce vreau să construiesc? Spre exemplu, îi spui calm. Înțeleg că mai vrei o poveste, la somn, spre exemplu, da? La rutina de povești înainte de somn. Știu că mai vrei o poveste, înțeleg, știu că îți plac mult, însă am stabilit că citim împreună 3 povești, după care stingem lumina. Și apoi, corpul meu efectiv se duce către stins lumina. Și eu vorbesc în continuare, deci nici nu pun accent pe faptul că eu sting lumina în acest timp, pentru că oricum o sting, da? Dar în timpul ăsta îi vorbesc, da? Îi alin această anxietate a lui în legătură cu lumina. Sunt curioasă, oare ce poveste îți vei alege, da? Și în timpul ăsta sting lumina. Oare să fie preferata ta, cei 3 purceluși, sau albă ca zăpada, sau... poate în seara asta va fi una specială cu dragoni. Pentru că, da, cum spuneam, îl luăm din furie și îl aducem în prezent. Îl aducem în prezent ce se întâmplă în momentul acela. Observi, i-am validat emoțiile în exemplu, am stins lumina, deci limita este acolo, i-am adus atenția în prezent, într-un plan cognitiv, i-am dat de ales, adică i-am angrenat, uh, l-am ținut în partea de sus, să spunem așa, de etaj a creierului, adică partea de gândit, nu l-am lăsat să se ducă foarte mult în furie și în frică, ci punându-i întrebările ce povești oare îți vei alege, cei 3 purceluși, sau oare una cu dragoni, sau una cu albă ca zăpada, spunându-i aceste lucruri și dând, practic, alimentându-i creierului cu întrebări și cu, practic, i-am alimentat nevoia de a decide, de a controla, da, de a decide ce povești, practic nu i-am mai lăsat emoțiile să se ducă în partea de furie și am reușit cât de cât, nu întotdeauna, da, dar cât de cât am reușit să-i mențin în partea de control emoțional și cognitiv. Cum spuneam, nu e vorba să facem întotdeauna sau nu n-ar trebui nici să ne mai îngrijorăm cu a permanentiza lucrurile. Dacă simți că ai greșit, dacă simți că ai exagerat, îți aduni curajul și ne cerem scuze. Dacă acum traversăm o perioadă tumultoasă în familie, să știu undeva în sufletul meu că dacă tot încerc să remediez și mai ascult și un live la ora asta, uh, lucrurile se vor vedea în timp. Tot ce construim cu copilul nu se vede a doua zi sau a treia zi sau a patra zi. Adică lucrurile nu se construiesc atât de repede, ci ce construim acum, nervii pe care îi avem când gestionăm cu ei crizele de furie și încercăm să ne adunăm tot ciul și tot zenul de calm uh, și de blândețe și de fermitate în același timp și să le conținem furile și să le conținem toate emoțiile explozive, nu se vede a doua zi. Aceste eforturi nu se văd a treia zi, nu se văd peste o lună. Poate peste o lună în continuare are anumite crize de furie. Într-o lună de zile, evident, mai scade în intensitate. Dar poate în continuare le are. Ce o să se vadă, o să iasă sub forma unor alte abilități mai intrinseci, mai puternice, mai profunde. Da? Adu-ți aminte și ție și copilului tău de fiecare dată că limita nu oprește,
Asta e important să înțelegem despre limite și reguli. Nu oprește, ci îndrumă mai degrabă. Este ca un, eu fac paralela cu gardul, da? Este ca un gard care te duce pe drumul cel bun.